da, ăsta sunt cușcă. La ce? La liber pe stradă. Nu, numai seara. Numai seara sunt căi libere. Da? Așa stă și nașul meu. Uite o mașină îngropată, o mașinuță. Era o machetusă îngropată. Da, știu. Pe aici vin în fiecare vară și știi ce cald e? Chiar te simți ca în deșert. Hai! Ce tot faci? Hai. Aia? Aia din față. Haide! Mai am optinați că eu filmez. Și ce filmez o să pun pe YouTube? Adică ca da, Life with Bike Bar Mount. Dar nu mai zic care. Știi? Life with Bike Bar Mount. De Mosfet. Ok, mai stă un prieten de-a meu de la Carana. Aici se spunea, în casa asta, uriașă. Dau cuțu? Uite, deci după biserica asta, pe aici, aia prima albă. Da. Uai. Serios? Acolo, lași, nu stă. Deci stai că-ți arăt. E exact în celălalt colț. Acolo. Da. Deci aia ești prima la dreapta și exact în colț.